Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În episodul de azi voi prezenta și testa un generator de semnal de la Filtech, model FY3200S, pe care l-am cumpărat de pe AliExpress. Să începem! Să vă prezint rapid generatorul de semnal și cu ce accesorii vine. Generatorul propriu-zis așa arată: panoul față, panoul spate, vedere de sus și partea de jos. Avem cablul de alimentare la rețea, acesta este. Pe spatele generatorului de semnal scrie că se poate alimenta între 100 și 260 de volți curent alternativ. Asta înseamnă că în interior avem o sursă în comutație. Și să nu uit, avem un adaptor de rețea pentru Marea Britanie, din câte se vede. Mai departe, avem un cablu USB pentru conectare la PC și alte două cabluri de semnal, cred că sunt ecranate, de la mufe BNC, la conectori tip crocodil. Iar în pachet a mai venit și cu un fel de carte de vizită, cred. Mai jos, cred că vrea să ne arate de unde putem descărca manualul de utilizare al generatorului de semnal. Din păcate, linkul nu funcționează, e verificat de mine. Să vă prezint rapid interfața acestui generator de semnal. În partea stângă avem întrerupătorul pentru pornirea-oprirea generatorului de semnal de la rețea. Să pornim generatorul. În partea aceasta avem un ecran LCD cu afișaj al caracterelor în două rânduri. Sub afișaj avem 5 butoane. Să spun sincer, cam urăsc butoanele de genul acesta. Se apasă destul de greoi, le prefer pe cele siliconice. Primul buton este PARM, prescurtarea de la Parameters. Aici putem seta parametrii esențiale ai semnalului, frecvența, amplitudinea, offsetul, duty cycle și faza. Practic de aici controlăm caracteristicile semnalului pe care îl generăm. Următorul buton, Wave, de la Waveform. Cu acesta selectăm rapid forma de undă dorită. Sinus, dreptunghi, pulsatoriu, văd că aici scrie, triunghi sau alte forme disponibile. Butonul Count ne permite să setăm modul de numărare a impulsurilor și alte setări pe partea asta de numărare. Și ultimul buton din partea de jos a ecranului, SYS, prescurtarea venind de la System Settings. Acesta deschide meniul de setări generale ale dispozitivului. Aici avem partea de bip, deși eu am dezactivat că e destul de enervant. Aici avem butonul principal, un encoder rotativ. Se folosește pentru a naviga prin meniu și pentru a ajusta valorile precum frecvența, amplitudinea, offsetul și așa mai departe. Apăsând pe buton, confirmăm selecția în anumite cazuri. Sau activăm, dezactivăm, cum e în cazul acesta, frecvența să fie reglată simultan pe ambele canale sau nu. Sub encoder avem butoanele săgeată stânga și dreapta, folosite pentru a muta, selecta ce cifre dorim să reglăm. 10, unități, sute, mii și așa mai departe. Sub acele săgeți avem intrarea de semnal printr-o mufă BNC pentru modul de numărare, counter. Iar în partea dreaptă avem cele două ieșiri de semnal prin intermediul celor două mufe BNC. În dreapta fiecărei mufe avem câte un buton. CH1 vine de la Channel 1, canalul 1. Apăsând scurt pe acest buton, oprim sau pornim semnalul pe canalul 1. Dacă ați observat bine, ne este indicată pornirea și oprirea prin intermediul acelui LED din dreptul fiecărui buton. Ați observat că și butonul CH2 are aceeași funcție de pornire-oprire, numai că pentru canalul numărul 2. Încă o chestie suplimentară, am zis că trebuie să vă spun de pe acum, ca să știm cum să reglăm pe primul canal sau canalul al doilea, că aici nu au scris CH1 sau CH2, au scris MF și
SF. Probabil M vine de la main channel, adică de la canalul 1, canalul principal, și S vine de la secondary channel, canalul secundar. F de la frecvență. Pare că nu au avut loc ca să scrie CH1 sau CH2. Și ca să selectăm, folosim cele două butoane din lateral. Deci, practic, cele două butoane au și alte funcții, nu numai de a porni-opri fiecare canal în parte. În continuare, o să testăm semnalul sinusoidal de pe canalul 1. Pornim canalul 1. O să creștem amplitudinea puțin mai sus. Lăsăm pe undeva pe aici, la 6 V vâr la vârf. Și pentru început să scădem frecvența. Schimbăm baza de timp. 20 Hz. Hai să mutăm pe unități. Aici începe să atenueze un pic, parcă. 4 Hz. 3 Hz. 2 Hz. 1 Hz. Să creștem peste 1 kHz. 4. Cum arată semnalul? 6 kHz. 9. 10 kHz. 20 kHz. Așa e mai bine. 60. Mutăm pe 10 de kHz. 500 kHz. 700. 1 MHz. 1,1 MHz. 1,5. Aici începe să se îngroașe semnalul. 2. Da, se vede că nu mai aici începe să atenueze. Și nu cred că este de la osciloscopul meu. Mi-ar fi plăcut să am un osciloscop mai bun, dar na. Ăsta care e? Începe să atenueze. Sinusoid arată acceptabil. Nu o modifică foarte mult. 24 MHz. Aș putea spune că pe semnal sinusoidal se poate folosi până în 2 MHz. La peste 2 MHz nu poți să ai încredere. Hai să verificăm rapid și pe canalul 2. Stați că am apăsat din greșeală pe butonul ăla. Canalul 2. Am pornit. Văd că este deja setat la 11 kHz. Lăsăm la 10 kHz. Schimbăm baza de timp. Modificăm și amplitudinea. Lăsăm la 6 V vâr la vârf, aproximativ. Creștem semnalul. Da, cam asta e. Deci până în cam 2 MHz se poate utiliza. La peste se vede foarte bine că atenuează. 1 MHz. 900, 400, 300, 200, 100, 80, 70, 30, 20 kHz, 10 kHz, 9 kHz, 8, 7, 6, 5 și așa mai departe. 1 kHz. În continuare, să vedem și semnalul dreptunghiular. E reglat la 1 kHz. Schimbăm baza de timp.
Da? Să micșorăm frecvența. 400 Hz. 300. 100 de Hz. Aici există atenuare pe frecvențe joase. Vedem pe DC. ...9 Hz, 8, 7, 6, 4 Hz, 3 Hz, 2 Hz, gata că e prea jos. Să creștem înapoi la 1 kHz. Deci 1 kHz, să creștem acum. Pare în regulă, chiar e bine. ...10 kHz, hai să schimbăm din 10 în 10 kHz, ca să ne mișcăm mai repede, 50 kHz, 100, 200 kHz, 300, 500, cam aici începe să-și modifice forma semnalului dreptunghiular. Da. Da, se vede clar că își modifică forma. 1,5 MHz. Nu mai arată semnalul dreptunghiular. Hai să creștem, să vedem așa doar din curiozitate. Ce nasol. 24 MHz. Hai să vedem unde începe. Cam pe aici. Aici ok. Aici menține formă. Apropo, sunt pe bandă full. Nu e trecut pe 20 MHz. Ok? Da. 20 kHz. Oricum eu l-am luat mai mult pentru a testa amplificatoare. Știam deja la ce să mă aștept. Nu mai testez canalul 2 că nu are sens. O să reglăm amplitudinea semnalului sinusoidal și dreptunghiular la minim și maxim. Vom începe cu semnalul sinusoidal. Vom lăsa la frecvența de 1 kHz. Apăsăm pe parameters. Să ne ducem la prima cifră după virgulă. Și să reglăm pe moment la minim. 3 V vâr la vârf. 2 V. 1,2 V. 900 de mV, 600 de mV, să modificăm a doua cifră după virgulă, 400 de mV, hai să modificăm din nou scala, hai din nou, 200 de mV, 150 mV, 100 de mV, se poate și mai jos, 60 mV, 50, da, se poate regla și spre minim. Zgomotul probabil e și din cauza sondei mele, că din păcate nu am un cablu ecranat având conector BNC și într-o parte și în alta. Hai să creștem la peste 4 V vâr la vârf, 6 V vâr la vârf, 10 V vâr la vârf. Aici nu băgat în seamă este offsetul osciloscopului meu. Când modificăm pe o scală mai mare există un offset. 12 V vâr la vârf, 13, 20 V vâr la vârf, aici avem un offset de 400 de mV vâr la vârf, la 5 V pe diviziune. Și da, cam asta e, 20 de V vâr la vârf maximum. Să trecem și la semnal dreptunghiular, ca de obicei să reglăm spre minim, prima cifră după virgulă, 3 V vâr la vârf, 1,5 V vâr la vârf, să modificăm scala, nu invers, da, e bine. Ok, 1 V vâr la vârf, 500 de mV vâr la vârf, 200 de mV vâr la vârf, 150 de mV vâr la vârf, 100 de mV vâr la vârf, schimbăm scala. Da, e bine, ce să zic, chiar nu e rău. Hai să reglăm la peste 4 V vâr la vârf, 6 V vâr la vârf,
10V vârf la vârf, 12V, 16 și 20, asta e maxim. În continuare să verificăm offsetul semnalului sinusoidal, tot la fel la 1 kHz, dar pentru a modifica din generatorul de semnal trebuie să facem o modificare în osciloscop. Trebuie să mutăm pe curent continuu. Ok. Iar acum din generatorul de semnal apăsăm pe parameters și aici offsetul. Ia să verificăm. Da. Hai să modificăm scala mai mică. Nu, mai mică. Mai mare, pardon. Ca să se vadă mai bine. Să modificăm offsetul pe plus. Să mutăm pe unități. Hai să verificăm și pe semnal dreptunghiular. În afară de offset, în cazul semnalului dreptunghiular se poate modifica și duty cycle. Pentru început să vedem offsetul. Un moment, hai să reglăm tensiunea vârf la vârf mai mare. Lăsăm pe la 8 volți vârf la vârf. Și iar acum să reglăm offsetul. Da. Pe minus. Înapoi pe plus. Și pe 0. Să verificăm duty cycle. Creștem peste 50% și 71% până 99,9%. 60%. Scădem sub 50%. 30%. 10. 0,1%. Și asta e minim. 0,1%. Creștem la 1%. 2%. 3. 4. 11. 20. Hai și înapoi la 50. Să vedem și celelalte semnale. Sinusoidal și dreptunghiular le știți deja. Aici avem niște impulsuri foarte scurte. Să modificăm triggerul. Da. Sper că se văd acele impulsuri. Aici, aici, aici. Să schimbăm triggerul înapoi la 0. Mai departe, semnal triunghiular. Dinte de fierăstrău ascendent. Dinte de fierăstrău descendent. DC. O formă a semnalului mai necunoscută, un moment ca să dădem pe DC aici. O altă formă necunoscută, hai să schimbăm baza de timp. Altă formă necunoscută, da. Aici ce avem? Un fel de electrocardiogramă. Semnal trapezoidal, altă formă de semnal mai necunoscută. Să dădem pe DC, să dădem pe AC, pardon. Și triggerul să schimbăm mai sus. Perfect, aici. Și aici avem tot un semnal pulsatoriu cu impulsuri de diferite nivele, dacă se vede. Schimbăm triggerul înapoi pe 0. O altă formă necunoscută, un fel de zgomot de fond sau ceva de genul. Ce avem aici? Par să fie un grup de semnale sinusoidale. Mai departe, tot un fel de grup de semnale sinusoidale. Și aici ne întoarcem, cred că la semnal sinusoidal. Arbitrar 1, 2, semnal triunghiular, dinte de fierăstrău ascendent, descendent și ne-am întors la semnal sinusoidal. Să testăm reglaj fază pe cele două canale. Da, pentru a vedea reglajul de fază trebuie să avem ambele canale. Sunt pornite ambele canale, tot la fel la 1 kHz și 6V vârf la vârf amplitudinea. Faza.
Hai pe canalul principal să reglăm faza. Main channel. Da, se vede reglajul de fază. Hai să vedem și pe canalul secundar. Mai că în cazul acesta, da, se poate? Da, se poate. Hai să vedem la 180 de grade, da, 90 de grade, 270 grade, 340, 350, 330. În continuare să testăm și funcția sweep. Apăsăm pe butonul acesta, începutul, unde să pornească de la 20 Hz. Nu, stai că aici e 4 Hz, 20 Hz, da, a doua cifră după virgulă. Apăsăm încă o dată pe sweep, frecvența unde să se termine la 20 Hz. Lăsăm la 20 Hz, a fost setat dinainte de mine, un pic și din cauza aceasta se vede că e schimbat. Apăsăm pe sweep încă o dată, timpul, e prea lent. Hai să modificăm la 20 secunde. Nu, hai mai repede. Hai să schimbăm la 10 secunde, să fie foarte rapid. Se poate liniar și logaritmic. Lăsăm pe liniar și apăsăm pentru a porni. Apăsarea aia se face tot prin acest buton, acest encoder rotativ. Și bineînțeles o ia de la capăt, de la 20 Hz până la 20 kHz. Aici trebuie să jonglați voi câte secunde trebuie să dureze funcția aceasta sweep. Practic reglajul automat de la frecvență joasă la frecvență înaltă. Depinde cum reglezi începutul și sfârșitul. Ce frecvență alegi pentru început și sfârșit. Pentru stop apăsăm tot pe butonul de aici, pe acest encoder. Da? Și s-a oprit la 9,19 kHz. Lăsăm tot la 20 Hz și să reglăm la 100 kHz. Hai să modificăm la 20 secunde timpul. Tot pe liniar lăsăm și dădem start. Da, e destul de interesant modul ăsta. De fapt, unii îl știu deja, nu este ceva nou. Dădem pe stop. Hai să vedem pe logaritmic. Lăsăm acele setări până, sau nu? Hai că vedem. Hai să reglăm la 20 kHz aici. Timpul. Lăsăm pe logaritmic de data aceasta. Start. Da, cam aceasta este funcția sweep. Destul de interesant. Pentru că acest clip a depășit deja mai bine de 20 de minute, m-am gândit ca explorarea părții electronice să o fac în episodul următor. Nu am mai făcut prezentare și cu ieșirile TTL pentru că nu am mai vrut eu. Iar partea software, ca să spun sincer, nu e pe placul meu, mai deloc. Și nici nu prea am ce să prezint. Practic nici nu o să o folosesc, pentru că mai rău m-ar încurca. Cam aici se termină acest episod cu prezentarea unui generator de semnal de la Filtec FY3200S, cumpărat de pe AliExpress. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!